film 8 martie. Este 8 martie. Oare ce să iau mamei? Salutare! Bună, micuțo! Cu ce te servesc? Ce aveți astăzi pentru 8 martie? Păi vină după mine. Ok. Așa. Aici, dragul meu. Wow, câte chestii sunt aici. Te descurci? Da, cred că da. Dacă nu, o să vă chem. Ok. Să mă chem, că sunt... Oare ce să iau? Aici sunt foarte multe. O plăsuță chiar m-ar ajuta. Așa, mi-am luat plasa. Am luat plasa. Ce dau pe gratis, scumpă? Mi-am pus, o să-mi pun și eu caietele aici. Gata. Cât sunt creioanele? Creioanele, draga mea, un set este 7 lei sau, dacă vreți, cu toate culorile sunt 7 lei, unele sunt 4 lei. Aceea 7 lei. Ok. Am luat și acesta pentru mamă. Cât mă costă tot? 10 lei. Partiți. Mulțumesc, la revedere. La revedere. Oare ce desen să-i fac mamei? Cioc. Cine e? Mama. Imediat, mamă. Imediat. Da, mamă. Ce faci acolo? Mamă, nu-i nimic. Și la mulți ani de martie. Bine. Te chem eu mai târziu. Bine? Ok, fiica mea. Știi că poți să-mi spui orice. Bine. Așa. Cred că știu ce să desenez. Oare ce faceți, copila mea? Cioc! Intră! Salut! Ebi, ce mai faci? Bine. Ai văzut? A venit cumva pe la tine frica mea Twilight? Nu, sigur că nu. Serios? Nici gând. Dar de ce? Spune-mi adevărul. Pa! Trebuie să plec. Pa. Oare ce a apucat-o? Mamă, era să îi spun tot. Mai bine că am plecat. Da, nu trebuie să mă bag. Pentru că e familie și chiar trebuie să fie secret. Adică, da. Și îmi place mult jacheta care o port. Am terminat. Desenul e minunat! Acum trebuie să-l împachetez. E gata. Trebuie să merg la mama să-i fac o surpriză. Până atunci trebuie să fac ceva pentru surpriza ei. Cioc! Emi! Știu că ai nevoie de mine. Mă duc să duc și echipajul ca să-ți faci un spectacol mamei tale. Știu la ce te gândești. Wow! Veniți, fetelor! Au! Salutare! Stăm pe jos! Noi, toată echipa asta, te vom ajuta pentru spectacol. Bine, sunt de acord și apoi voi veni. Bine, sunt de acord. Să începem! Doamnelor și domnilor, acum vă voi prezenta spectacolul pentru mama.
ți-am adus inima și crede-mă, mămică, un dar mai frumos nu se putea. De ziua ta, mămică, un dar ți-am adus inima și crede-mă, mămică, un dar mai frumos nu se putea. Scumpă! Ce frumos a fost! Am un cadou pentru tine. O, ce frumos! Oh, mersi, fata mea. Cu plăcere, mami. Uite-te! Uite! Wow, ce frumos a fost! Cu plăcere, mami. La mulți ani! Sfârșit.